Îmi place un bilet care a fost trimis. Ce înseamnă plinătatea Duhului Sfânt? Hai să citim ceva din Biblie. Efeseni, capitolul 4. Spune Scriptura aici, de la versetul 1, vă sfătuiesc, dar ce întemnițat pentru Domnul, să vă purtați într-un chip vrend de chemarea pe care ați primit-o. Ce chemare avem noi? Chemare cerească, chemarea de a fi cu Dumnezeu, pentru Dumnezeu, toată smerenia, blândețea, îndelungă răbdare, dragoste. Și scris aici că Domnul a lăsat slujitori, cu ce scop, versetul 12, pentru desăvârșirea sfinților. Ce înseamnă desăvârșire? Caracter dumnezeiesc, dragoste, bunăvoință. Dumnezeu e plin de toate astea. Asta înseamnă plinătatea Duhului, nu doar bunătate, plin de bunătate. Cine are răbdare, deja are îndelungă răbdare, are ceva din Duhul. Dar cine are o totală răbdare, o îndelungă răbdare, e plin de bunătate, plin de îngăduință, plin de blândețe. Și scrie aici în versetul 13, asta este înălțimea staturii plinătății. De asemenea, vă citesc din Tesaloniceni, 2 Tesaloniceni, capitolul 2, scrie aici în versul 13, Dumnezeu v-a ales în sfințirea Duhului și asta, printre altele, înseamnă, versetul 17, să vă întărească în orice lucru și cuvânt bun. Și mă adaug din Filipeni 2, despre plinătate. Faceți-mi bucuria de plină, observați plinătatea. Și aveți o simțire, o dragoste, un suflet și un gând. Deci plinătatea în adunare ar fi când toți mustim de aceste calități dumnezeiești, toți gândim la fel, toți avem aceeași bucurie, aceleași sentimente, aceleași dorințe, dar nu numai asta înseamnă plinătate. Și se întreabă aici, adică să vorbești în alte limbi mai mult, da, înseamnă și să te rogi mai mult și să fii inspirat când te rogi și în românește și în slovăcește și în alte și alte limbi. Plinătate în toate. Plinătate înseamnă să te rogi într-un mod profetic, plin de Duh, proroceau deja. Plinătate în limbaj, plinătate în slujire, în rugăciune, în toate astea. De fapt, asta vrea Dumnezeu cu Duhul Său. Noi avem Duhul Dumnezeu în vremea asta, dar să știți că ne lipsește plinătatea. Și ar trebui să o dorim mai mult, dacă cel ce a întrebat cu adevărat îți dorește asta, Dumnezeu să-i dea harul acesta și multor altor. Dumnezeu cred că ar vrea, asta ar fi o dovadă și noaptea, să avem vise cu slujbe sfinte, cu rugăciuni, cu cântări, în limba maternă, în alte limbi. Să izbucnim cum scrie în psalm. Paharul meu când este plin, dă peste el. Asta ar fi de dorit. Dumnezeu să vă ajute și să vă binecuvinteze.